marching. Marching in and out and out. Hello, Daddy. Out and out. Tena. We go again. We're marching in and Hello, Daddy. And out and out and out and out and Cuidado com o carrinho. go again. Ce vrei sus aici? Mai fă o dată marching. Du-te până la ușă. La ușă acolo și vii inene. Du-te până la ușă. March. March! Marching Dá beijo? Bravo. Dá beijo. Bravo. Sophie, cum îl cheamă pe baby lui mami? Cum îl cheamă? Tati n-are baby. Tati n-are baby, are numai burtă. Cum îl cheamă pe baby lui mami? Aki? Îl iubești pe Aki? Da? Cum îi zici? Zi, I love you, Aki. I love you. Hai aici să-i iubești pe Aki. Dă-i un pupic. Hai, dragă. Iba. I love you, Sophie. Zici și tu I love you, mami. Joga beijo pro papai. Joga beijo pro papai. Trimite copilul, tati. Sophie. Sophie, aici, tati, trimite un pupic. Joga beijinho pro papai. Pisca, papai, pisca. Pisca de novo. Pisca. Okay, 2 more times, then you're going to take a bath. Ok, hai să mergem să facem băiță. Dá beijinho no papai aqui agora pra gente ir. Eu sei que você quer mais. Gugu. Oba. Hai că îți mai face tati. Dacă te duci, te uiți la mami pe pat. Dá beijinho no papai pra gente tomar banho. Vem cá. Să marci. We're marching Quer beijinho? Dá beijinho na boca, vem cá. Dá beijinho na boca. Hai să mergem la mami. Faz tchau, papai. Faz. Tchau. Faz tchau. Bye. Faz tchau. Faz com a mão assim. Sophie. Bye. Fă-i goală, tati, cu mânuța. Fă cu mânuța. Bye.